V-ați mișcat atât de bine ce să fie. Sunt așa de mândru de voi, cretinilor! Voi trebuie să înțelegeți un lucru. Aici nu mai sunteți la LMF. Sunteți la UM. Respectați asta în fiecare secundă, din fiecare minut. Șobolanilor, dacă există un iad, s-ar putea să vreți să vă odihniți acolo după ori în Pandora. Treaba e că în Pandora zace valoarea. Problema e că e foarte bine păzită de niște șmecheri tăștia. Cum ați zis că spun? Cum? Na, na? Așa, da, da, navele mefiste, da. Noi trebuie să îi înlăturăm și să-i golim bine la buzunarul cretinilor. Numărul 6. Ce vedești tu că e așa? Treci în față. Înapoi. Aici. La loc. Vă ți-am zis să vin față. Nici cam neotărât astăzi. În cât suntem? La loc. 15, 6, 4, adică, adică. Numărul 12. Un pas în față. Raportează. Nu discut! Mergem și călcăm în șlap! În șlap! Ș-l-a-p-f-i! Poate să fie și 100% bumbac sau amestec, că de-aia nu mai pot eu! Le dăm de julim! Le rupem capul! Sunteți niște proști! Gudigod, gudigod! Și atunci, ce stăți mă și puteați așa la mine că noi știm competenți? Bă, dacă știți că sunteți proști și nu țineți minte nimica cu neuronul ăla vostru obosit de la atâtea ore suplimentare, da? Bă, vă luați un carnețel, da? Frumos și notați în el, că așa nu mă uitați, da? Așa, ca mine. Hai, băgați, flotări! Toate, fără număr! Nu aici, mă, buburuzelor! În spate, la pădurice, să fie distracție! Hai! La stânga cu numărătoarea înainte marș! Bă! Și stea cu vecinilea, mama! Hai! Aliniere! La stânga cu numărătoarea înainte marș! Vai și amare de inima până atunci cu semnulele. Atunci stăm, uite așa, uite așa, stăm. Mă, terminați, mă, uite!
atât de la ei, băieții ăștia. Nici cum nu mă pot baza pe ei. Că dacă îi las pe ei să facă planul de război, o să iasă exact ca structura anului școlar. Dar nu-i nimica, nu-i nimica că rezolv eu. Avem nevoie de un plan nou. Bă, da, ești genial. Și eu care credeam că avem nevoie de absență. Dar o corigență, nu vrei tu? Mă, am zis, dar dacă oricum nu mai am ce să fac, nu pot să plec și eu, că am trenul de la ora 10, București-ul departe. Da, Dani, ai dreptate, îți mulțumim. Aplauze pentru Dani Gerasim! Bun, dar acum, totuși, ce facem? Păi, nu știu ce să facem. Cred că am eu un plan mai bun. Stai să mă gândesc, mai trebuie să mai gândesc un pic. 2 hours later. Până te gândești tu, mi s-ar gândit la dracu să-ți fie, ți-l prezint pe cel mai bun om al meu.